Astăzi vorbim despre un subiect care ne provoacă să ne uităm cu mai multă atenție și poate cu o doză mai mare de scepticism la persoanele care ne atrag foarte tare. O modalitate foarte bună ca să observi o persoană autentică sau mai puțin autentică e să te detașezi și să-l observi în contextul cu alte persoane. Iar acum, dragii noștri, ne concentrăm pe sănătatea corpului nostru, care, după cum bine știm, vine și din farfurie. Trebuie să știm că grăsimile saturate sunt cele care, în general, fac rău din punct de vedere cardiovascular, ne crește colesterolul, ne poate impacta sănătatea cardiovasculară și, evident, nu prea sunt bune, ne crește inflamația. Nesaturatele, în speță, sunt omega-6 și omega-3, cei pe care noi nu-i facem, în general nu-i sintetizează corpul și, evident, au efecte benefice. Happy Cafe, de luni până vineri, de la ora 15:30, la Happy.